Cu suplimente versus fără suplimente la porumbei voiajori. Salutare, dragi prieteni! Vă salut din Oradea, din România, din crescătoria noastră de reproducție și astăzi vreau să abordăm un topic interesant. Dar până atunci vreau să vă spun că aproximativ 40% din cei care vă uitați la filmele noastre încă nu v-ați abonat și vă invit să o faceți. Abonarea voastră ne motivează să muncim mai mult, să facem filme mai interesante, interviuri cu crescători de top de la care avem ce învăța și ne stimulează să aducem informații cât mai bune pentru această comunitate internațională extraordinară. Așa că te invit, nu mai sta pe gânduri, abonează-te la canalul nostru. Și acum să revenim la topicul pe care l-am pregătit pentru azi și care, dacă pot să zic așa, mi-a fost propus ridicat la fileu chiar de Cristi, de cel care este în spatele camerei. Cu suplimente versus fără suplimente la porumbei voiajori. Este o temă extraordinar de prezentă pe rețelele sociale și extraordinar de prezentă în anumite discuții columbofile și atunci întrebarea este dacă este sau dacă nu este nevoie să dăm ceva porumbeilor noștri atunci când vorbim de suplimente. Pentru asta trebuie să dăm și o definiție a suplimentelor. Suplimentele nu sunt medicamente, de asta le și zice suplimente. Sunt suplimente de hrană, în speță vitamine, aminoacizi, electroliți, grăsimi, toată această gamă de substanțe care suplimentează hrana păsărilor noastre. Și bineînțeles că această temă, a da sau a nu da suplimente, are susținători și de o parte și de alta, respectiv oponenți și de o parte și de alta, dar haideți să o luăm cu începutul. În primul rând, eu cred că nimic care este în exces nu face bine porumbeilor noștri. Și atunci trebuie să fim atenți ce dăm, când dăm și cum dăm. Respectarea doar matematica unui program în care scrie luni, marți, miercuri, joi, vineri, sâmbătă, duminică și așa mai departe, nu este de natură, cred eu, să satisfacă nevoile reale ale porumbeilor noștri. La ce trebuie să fim atenți în fiecare zi este să ne uităm la limbajul porumbeilor, pentru că ei ne transmit în fiecare zi ce le lipsește. Și vă asigur de lucrul ăsta. Cum fac asta? E bine, nu fac prin cuvinte, dar dacă vii în crescătorie și te uiți la porumbei, vei vedea felul în care ei se manifestă. Dacă iei porumbelul în mână, vei vedea dacă el este gras sau în formă sau prea slab. Vei vedea dacă starea lui de sănătate este bună, da? Dacă atunci când îi deschizi ciocul, limba este culcată, trahea este puțin deschisă, gâtul este roz, felul în care stă porumbelul când îl ții în mână. Un ușor test este să apeși aici, sus, pe crupă și vezi? Și să vezi în cât timp porumbelul începe să nu mai poată respira. Bineînțeles că în perioada de iarnă și de repaus acel lucru se întâmplă mai repede, dar dacă în sezonul de concursuri și porumbei care ies afară au această acțiune foarte repede, după 3-4 secunde după ce tu ți-ai apăsat cu o forță nu foarte mare, poți fi convins că porumbelul tău are o problemă internă în zona pulmonară. Ei bine, toate aceste aspecte îți spun despre ce are nevoie porumbelul tău. Dacă stai puțin în crescătorie, imediat afli despre condițiile din crescătorie care influențează starea porumbelului. De exemplu, noi acum suntem într-o crescătorie deschisă. Astăzi este o zi în care plouă, destul de umedă, se simte umezeala în aer și bineînțeles că nici porumbei nu se simt extraordinar de confortabil într-o astfel de crescătorie. Astăzi ar fi de preferat ca această crescătorie să fie închisă și aerul să fie mai uscat înăuntru decât afară. Le-ar fi plăcut în mod sigur mai mult. Ei bine, toate aceste aspecte influențează viața porumbelului mai mult decât ne dăm seama. După aspectele pe care vi le-am prezentat, vine hrana porumbeilor. Ce tip de hrană folosim? Pentru că ea diferă de la un sezon la altul, de la momentul reproducției, la momentul concursurilor, la momentul năvârlirii sau la momentul unui repaus, ca și cel în care sunt porumbei acum, ba mai mult, chiar la momentul pregătirii pentru reproducție, adică momentul dintr-o perioadă de repaus și intrare efectivă la reproducție,
și acolo este nevoie de o hrană care se adaptează special și care se crește în intensitate, ca să zic așa, pas cu pas. Și acum să revenim la suplimente. Eu sunt pro-suplimente și am pentru asta un argument extraordinar de simplu. Toți cei care folosiți un modul AI de inteligență artificială, puteți să dați foarte ușor acestui modul următoarea întrebare. Ce suplimente folosește un fotbalist de Champions League care joacă și în campionatul Angliei și ca atare face extraordinar de mult efort și vă veți convinge singur despre cele pe care vi le spun acum. Avem nevoie în momentul în care avem porumbeii la reproducție, în momentul în care îi împerechem. Avem nevoie în primul rând de imunostimulatoare, de suplimente naturale, asta ar fi cea mai bună soluție pentru zona intestinală, și de orice alte suplimente care întăresc sistemul imunitar. Dacă tot vorbim de reproducție, avem nevoie de proteine, iar precursorii proteinelor sunt aminoacizii. Așadar, avem nevoie de produse cu aminoacizi și avem nevoie de produse cu proteină. În plus, în momentul în care lăsăm femelele la masculi, urmează goana la cuib, creșterea puiilor, o altă goană la cuib, oatul și așa mai departe, porumbeii consumă o mare cantitate de energie. Țineți cont de asta. De multe ori este esențial să avem o hrană bogată în grăsimi și după nevoie să venim și cu un surplus de substanțe, ca să zic așa, energetice în hrănitoarea sau pe adăpătoarea porumbei. Tot pentru perioada de reproducție și strâns legat de zona asta energetică pe care foarte mulți crescători nu pun accent. Porumbei au nevoie de foarte multă energie, să bată la cuib, să ouă, să crească puii. Toate aceste lucruri fac ca porumbeii să aibă un consum energetic ridicat și au nevoie, bineînțeles, de foarte mult oxigen. Crescătoria trebuie să le ofere foarte mult oxigen și produsele pe bază de iod, cum este, de exemplu, Impactul, care conțin și fier, fac absorbția oxigenului în sânge să facă mai ușor. Așadar, există o serie de produse care ne ajută în crescătoria de reproducție cu următoarea mențiune. Nu exagerați, puțin, rar și bun. Ca să mai vorbesc de clasicul vitamineral și minerale de toate felurile, plus sare, care este absolut necesar în această perioadă. Dacă mergem mai departe, la înțărcatul puiilor, perioada după înțărcarea puiilor, observăm următorul lucru, că puii porumbeilor noștri intră într-o formă accelerată de schimbare. Au nevoie de o hrană bogată în proteină și au nevoie de multe ori să suplimentăm această hrană cu proteine, aminoacizi, imunostimulatoare, cât mai de calitate și cât mai naturale. Bineînțeles că putem suplimenta cu chestii pur naturale, usturoi, scorțișoară, ceapă, oregano, cimbru, fenicul. Sunt foarte multe plante care au un efect imunostimulator și de antibiotice naturale. Doar că trebuie să ai timpul necesar să le prepari și să le pregătești. Iar dacă nu ai acest timp, produsele pentru porumbei te ajută în acest sens. În perioada concursurilor, din nou discutăm de o întrebuințare serioasă a rezervelor porumbelului și în perioada concursului eu cred că trebuie să fim foarte atenți la recuperarea de la concurs, pe care bineînțeles că poți să o faci cu carbohidrați, cu probiotice pentru flora intestinală, cu aminoacizi pentru musculatură, cu proteină pentru musculatură, cu miere de albine, cu lămâie, cu ceaiuri. Sunt foarte multe metode, dar ceea ce este esențial este ca în funcție de greutatea cursei, tu să fii gata să oferi porumbelului tău o recuperare cât mai rapidă după efortul depus. Asta înseamnă că poate de la un concurs de 100-200 km nu trebuie să dai nimic, dar poate la un concurs de 300 de km porumbeii fac foarte multe ore în zbor, pleacă greșit, prind un vânt puternic din față, prin vreme urâtă și atunci trebuie să fii acolo pentru a te asigura că le asiguri în primul rând o recuperare energetică cu carbohidrați, cu aminoacizi, cu miere de albine, cu lămâie, cu niște probiotice pentru reglajul intestinal și, dacă este cazul, cu proteină. Cum vezi asta? Iei porumbelul în mână și verifici musculatura. Asta înseamnă că l-ai văzut și ieri când l-ai băgat în coș sau cu 2-3 zile în urmă. Iei porumbelul în mână și îți dai seama în funcție de starea musculaturii lui, de nivelul de proteină de care are nevoie și încet, încet,
înveți, dacă îți dorești asta, cum se recuperează porumbelul tău și ce ai de făcut. Este suficientă o hrană mai bogată în proteină? Poate da, poate nu. Poate este nevoie să adaugi niște granule de hrană de pisică, de exemplu, cu proteină. Poate este nevoie să pui o proteină pe boabe. La fel, în mijlocul săptămânii. Ne uităm la starea de sănătate, la sistemul imunitar, la sistemul respirator, la felul în care zboară porumbeii și în funcție de acest lucru, adaptăm în fiecare săptămână. Dacă vedem că porumbeii par avea o ușoară problemă cu sistemul respirator, intervenim cu ceva natural pentru căile respiratorii. Dacă vedem o problemă la găinați, intervenim cu un probiotic sau cu un produs de genul magic, care imediat strânge găinațul și crește energia porumbeilor. La fel, în pregătirea pentru concurs avem nevoie de oxigen, de forță musculară, de condiție fizică. Toate astea se dezvoltă prin antrenament, prin mâncare bună, prin crescătorie foarte bună și prin folosirea unor suplimente din când în când de bună calitate și pe care trebuie să știm cum să le dăm. Și atunci, da, eu sunt pentru folosirea de suplimente, pentru că istoria ultimilor ani mi-a dovedit că folosind ceea ce trebuie și când trebuie, fiind atent la nevoile porumbeilor, am reușit să le compensez lipsurile sau nevoile și ei m-au recompensat la concursuri. Bineînțeles că ori de câte ori am exagerat, a apărut și reversul medaliei, ficat încărcat, toxine și așa mai departe. Dar eu nu cred că poți să faci performanță de nivel înalt astăzi, în cursele de porumbei, în campionate în special, nu la etape, doar apă și mâncare. Personal nu cred asta, la fel cum nu cred că un program în care în fiecare zi ai ceva pe boabe și în fiecare zi ai ceva în adăpătoare te face campion. Cred că echilibru este cel mai bun și vă recomand să procedați la fel. Și nu uitați, porumbeii voștri vă spun în fiecare zi de ce au nevoie. Doar trebuie să fiți atenți la ei. Mult succes din Oradea, din România!